unii oameni care nu-și pot instala muzica proprie și văd la unii prieteni sau aud de undeva, iar ei nu știu cum să instaleze. Eu astăzi în acest videoclip vă voi arăta cum să instalați muzica singur și nu apelând la altcineva. Dacă aveți Google Chrome, intrați, dar dacă nu aveți, instalați-l, apăsăm pe el, apoi intrăm pe, scriem sus, Jet, frate-mă, Tune. Sunt prima și apăsăm pe prima aplicație, JetTuning.net. Aici sus ne va apărea unde se scrie căutare și tu scrii cântecul tău preferat. De exemplu, cântecul meu preferat, Still Dre. Caută și el este chiar primul. Acum apeși pe instalare și descarcă aplicația. Acum, pentru a vedea unde se află aplicația, între cum v-am arătat în videoclipul precedent la descărcări și acolo vă va apărea sus Still Dre, muzica voastră preferată și intrați în muzică player. Dar dacă nu aveți această aplicație, va trebui să o instalați de pe Play Market. Și priviți aici, este cântecul meu preferat. Uite așa, astăzi, pentru astăzi este tot cu voi, a fost Danu și eu vă zic, papa, abonați-vă la canalul meu și puneți un like să nu vă fie lene.